Ileana Roată din orașul Litene a împlinit 100 de ani. Cu acest prilej, femeia a fost vizitată de o delegație din partea primăriei orașului Liteni. Reprezentanții administrației locale au fost surprinși de felul în care au fost primiți de sărbătorită. Pentru că ați împlinit 100 de ani. Și două luni, și două luni. Da, 100 de ani. Și două luni, domn primar. Bine, am împlinit 100 de ani. Da. De muncă, de viață, de trudă și vă mulțumim și dați-mi voie să vă transmit în numele tuturor cetățenilor localității Liteni sănătate, bucurii și mulțumim pentru tot ceea ce ați făcut pentru comunitatea noastră. Mulțumim. La mulți ani. Asta aveți așa un tort aniversar. Uite, scrie 100, 100 de ani. Mulțumesc. Aveți o diplomă din partea noastră și un coș cu flori. Mulțumesc frumos. Și un plic cu o sumă de bani, cu 1000 de lei, 10 milioane, să vă ajute în viața și zilele noastre care urmează și vă dorim din tot sufletul. Cumpărați o căruță de lemne. Da. Hai să ce plic cu asta, fixul. Da, da, da. Nu, n-am venit cu asta. Noi nu venim cu așa ceva. Sărbătorita a ciocnit un pahar alături de familie și de oficialitățile locale și a dezvăluit secretul longevității sale. Nu a luat și nici nu ia nicio pastilă, fiindcă, spune ea, nu sunt bune. Hai, Nea Costică! Haideți! Mulți ani, bunica! Să rămână! Sănătate! Sănătate! Mulți ani, străiți! La mulți ani! La mulți ani! Bunica! Pastile, luați pastile, pastile! Pastile? Da! Pentru ce? Deloc? Să dau și eu noroc. Dar dacă nu-i trebuie, de ce? Pentru întărire? Da.